Facem una, noi cântăm primul vers, voi al doilea, noi al treilea, voi al patrulea, se potrivește perfect. Așteptăm să se încălzească, să ajungem pe coastă. E prea frig, nu? Și cântă trăiși, nu știți versurile? Nu e internet aici? Nu se poate să mor. Deci încă o dată, așteptăm să se încălzească, să ajungem pe coastă. Unde trăiești de parcă timpul te așteaptă. Eu! Yeah! Să ajungem pe coastă. Unde trăiești de parcă timpul te așteaptă. Stilele să danseze iar pe coastă. Pentru fiecare dimineață pe la 7. Dacă o veni, dacă vrei să zici așa, nu înseamnă că nu pasă. Dar mereu va fi așa. Oricât ai planifica viața, nu plânzești. Când ți-o dă, ți-o dă rău. Nu contează cine e. Așa că vreau să se încălzească, să merg pe coastă, cu ochelari de soare, ochii să lucească, cu sentiment în radiere de vânt, roze albe, cele mai frumoase forme de pământ. Ce rotund tot asta am în gând. La aproape 40 iubești ce fac, ce sunt. Sunt mai mult decât un repăr. Nu cercheam să nu ți un clișeu. Dar se zice că băieții se maturizează mai târziu. Probabil că e așa, uite copilul pe viu. Că desfac la mia bere, dau pe mine, asta e. Oprim, ne dăm jos, am ajuns la probleme. Avem echipamentul pregătit, boxele și ele. Gata să redea, baci beat-ul, vorbe grele, zic. Se cadă hainele de pe femei. 10, 2, 1, 2, e bine. Așteptăm să se încălzească, să ajungem pe coastă. Și unde trăiești de parcă timpul te așteaptă. Zile stilele să danseze iar pe coastă. În fiecare dimineață pe la 7. Ungele 16 dă primul apel. Cine e cu noi se împrăși ele de pe la terase sau pe plajă. Trebuie să meargă. Mafia e din nou la Marea Neagră. Succes în masă, că ne pasă. Aterizează aici.